Ei sunt pe jos. Dar n-am făcut undeva, minți pe dumneavoastră. Hai, am auzit ce crezi. Întrebați mine la poartă să fetele. Vă rog frumos, cum ai spus? Știam și asta. Azi n-are nimica. E numai prăpat, n-ați spus. Auzi, eu nu mai rău că te-am fugărit. Nu mai fac mai rău. Uite ce fie atent aici la mine. Am mințit la salvare la director că a fugărit o dănuș și nu mai vrea să mă duc. La curte e mai țin, domnul. Nu te-ai gândit, Stanelu, mama!
Bănoiu, lasă-l pe băiatul ăla, stai cu mine. Așa. Mama!